central de astăzi. Suntem număr de 14 din 15 consilieri. Știți că unul dintre consilierii noștri o să aprobăm astăzi un proiect de hotărâre de încetare a mandatului. Dați-mi voie să prezint ordinea de zi. Punctul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinții ordinare din 22 februarie 2018. 2. Proiect de hotărâre privind încetarea mandatului de consilier local al domnului Cochior Tamaș Pavel înainte de expirarea duratei normale a mandatului. Inițiator, primarul comun. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului comunei pentru semestrul 1-2018. Inițiator, primarul comun. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea valorii de investiție a proiectului modernizare infrastructură rutieră în comuna Rătăcin, județul Bacău, solicitarea scrisorii de garanție din partea Fondului Național de Garantare a Creditelor pentru IMN și aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli. Inițiator, primarul comun. 5. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentantului UAT Rătăcin în adunarea generală a asociațiilor ADIS Bacău în vederea excluderii UAT Oraș Comănești și modificarea statutului și actului constitutiv al ADIS Bacău. Inițiator, primarul comun. 6. Proiect de hotărâre privind reorganizarea serviciului public de asistență socială al comunei Rătăcini. Inițiator, primarul comun. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierea unui contract de prestări servicii cu o persoană fizică sau juridică în vederea elaborării și tehnoredactării documentelor pe linia situațiilor de urgență necesare Serviciului Voluntar pentru Situații de Urgență, Comitetului Local pentru Situații de Urgență, Centrului Operativ cu Activitate Temporară, Secretariatului Tehnic, documentelor pe linie de apărare împotriva incendiilor necesare UAT și a documentelor necesare pregătirii în domeniul situațiilor de urgență a personalului din organigrama primăriei. Inițiator, primarul comunei. La punctul rând avem diverse, iar la diverse avem trei puncte. O informare a primarului comunii privind starea economică, socială și a mediului a comunii, precum și obiectivele de investiții din 2018. Prezentarea rapoartelor de activitate a domnilor consilieri pentru anul 2017. Referatul 2335 din 2018 a domnului Redegea Cristinel, referentul Serviciului Voluntar de Situații de Urgență Rătăcini. Cererea ale cetățenilor din satul Gheorghe Doja privind extinderea rețelei de curent electric. Vă întreb pe dumneavoastră, domnilor consilieri, dacă mai aveți și alte păreri la ordinea de zi, dacă aveți ceva de propus. Dacă nu, vă mulțumesc și propun să votăm acest proiect de această ordine de zi. Cine este pentru? Mulțumesc. Cu informarea? Da. Domnul primar ne propune să aprobăm primul punct de la diverse, și anume informarea primarului comunei privind starea economică și socială a comunei. Să inversăm puțin în ordine de zi. Dacă se poate, e un pic mai detaliat și vreau să... Dacă sunteți de acord cu aceasta? Da? Mulțumim. Da. Domnul primar, aveți cuvânt. Da, mulțumesc frumos și bună ziua. Raport anual privind starea economică, socială și de mediu a unității administrative teritoriale Rătăcini pe anul 2018 și proiectul de investiții pentru anul 2017, pardon, și 2018 proiectele de investiții care le vom derula în cursul anului. În conformitate cu prevederile articolului 63 alineatul 3 din legea numărul 215 pe 2001 privind administrația publică locală republicată, primarul prezintă Consiliul Local în primul trimestru un raport anual privind starea economică și socială și de mediu a unității administrative teritoriale, adică a primăriei. Conform organigramei, în cadrul aparatului de specialitate al primarului, comunei Rătăcini, funcționează un număr de 11 compartimente și 5 servicii care au desfășurat activități pentru buna funcționare a serviciilor oferite cetățenilor comunei Rătăcini. Și acum aș vrea să o luăm pe compartimente, impozite și taxe, registru agricol, achiziții publice, urbanism, secretariat.
În cadrul compartimentului impozite și taxe locale, în anul 2017 s-au încasat de la populație și societățile comerciale impozitele și taxele aferente în valoare de 1.198.955,40 lei, conform centralizatorului de încasări pe anul 2017, anexat la prezentul raport. Am aici centralizatorul dat de către compartiment. Suma este exact aceasta, care va însă 1.198.995. Cât reprezintă în procente? În procente, în jur de 60%. Dar astea vor fi anexate și la, și la prezentul raport. La compartimentul, vorbim de anul 2017, ce vă transmit acum. La compartimentul registru agricol, în decursul anului 2017, s-au actualizat registrul agricol pe suport de hârtie, cât și pe suport electronic. S-au eliberat 1.500 de adeverințe, 1.500 de adeverințe pentru ajutor social, pentru SPCLEP, răcăciune, adică pentru evidența populației, școală, EON, CNSAS, Bacău, 400 de adeverințe pentru APIA, s-au completat 4.225 poziții gospodării în registru agricol, au întocmit documentație pentru validare terenuri, plus întocmire titluri proprietate, s-au întocmit documentație pentru cadastru general și s-a răspuns la adresele referitoare la fondul funciar. Astea sunt adresele care le avem primite ori de la diversi proprietari, ori de la tribunal, ori de la prefectură. S-au eliberat 60 de atestate de producători cu vizite în teren și evaluarea producției. În compartimentul achiziții publice, în anul 2017, s-au întocmit 80 de contracte, din care 31 de lucrări și 49 de servicii și furnizări bunuri prin programul SEAP. După cum știți, totul se face electronic, nu mai e voie să mai facă achiziții pe achiziții directe decât electronic. Și noi ne-am obișnuit să facem electronic, să fie mai transparent și așa cer și legea. S-a întocmit și eliberat 51 de autorizații de funcționare ale societăților de pe raza comunei, 30 de autorizații de branșare la curentul electric și s-a întocmit procesul verbal de afișare a unor publicații de vânzare de latura de secretariat de la juridic. Compartimentul de urbanism în anul 2017 s-a întocmit și eliberat 53 de certificat de urbanism, 37 de autorizații de construire, 24 de adeverințe, 6 certificate de atestare a edificii construcției și 35 procese verbale de terminare lucrărilor pentru locuințele care sunt terminate. A participat la activitatea de măsurători și verificări aici de persoane de la urbanism privind modificarea domeniului public, a efectuat vizite în teren pentru verificare și soluționarea litigiilor dintre cetățeni, precum și verificarea respectivei discipline în construcții. S-a mai întocmit și depus documentația necesară pentru obținerea vizurilor la diverse instituții pentru proiecte de modernizare în Comuna Răcăciun și diverse proiecte care le avem pentru implementat, atât pe fonduri europene cât și pe fonduri cu bugete guvernamentale sau locale. S-a transmis lunar și trimestrial la toate datele necesare la Institutul Național de Statistică și ISC Bacău. În cadrul compartimentului Secretariat Resurse Umane, s-au desfășurat următoarele activități specifice. Modificarea și aprobarea statutului de funcții și a organigramei aparatului de specialitate al primarului Comunei Răcăciun și a Consiliului Local al Comunei Răcăciun pentru anul 2017. S-au mai întocmit 100 de dispoziții, s-au organizat examene de promovare în grad pentru doi funcționari publici, s-au organizat două concursuri pe un post de funcționar public SPAS Răcăciun și un post de consilier taxe și impozite, s-au întocmit un dosar de pensie pentru un funcționar public sau încadrat asistent personal și s-a întocmit și s-a transmis la registrul de evidență a personalului contractual în revisal și în registrul public formularul M500 lunar, s-au verificat dosarele angajaților și s-au acordat drepturile salariale privind vechimea în muncă, precum s-au dus la îndeplinire care au fost la îndeplinire prin hotărâre de Consiliul Local și dispoziție primarului în domeniul resurselor umane. În activitatea compartimentului s-a urmărit și s-a răspuns cererilor adresate în termen prevăzut de lege. Serviciul public de asistență socială. În cadrul acestui serviciu public de asistență socială, în cursul anului 2017, s-au întocmit anchete și cereri după cum urmează. 800 pentru ajutor social, 1000 pentru alocații de susținere a familiei, 150 pentru persoane de handicap, cu handicap gradul 1-3 și 300 pentru infracțiuni, divorțuri, copii aflați în centre de plasament, bani de liceu, calculator,
S-au întocmit 50 de dosare pentru alocații de susținere a familiei, 54 pentru persoane cu handicap, 40 pentru ajutor social, 29 pentru indemnizații în creștere copil, 10 pentru bătrân, 10 pentru copii aflați în situație de risc, 47 pentru tichete sociale pentru grădiniță, 276 pentru cereri de încălzire, 20 pentru copii cu părinți plecați în străinătate, 3 dări de seamă pentru persoanele puse sub interdicție. Activitatea s-a desfășurat atât în birou cât și pe teren, unde s-au monitorizat și consiliat familiile cu copii în situații de risc. S-au monitorizat lunar bătrânii, ceea ce facem împreună și cu asistentul medical care îl avem în cadrul comunei de Căciun, în cadrul aparatului primarul comunei de Căciun. Au fost făcute verificări la familie și monitorizate împreună cu reprezentanții DGSPS Bacău după caz. Dacă au fost cazuri mai grave și care au puțin de competența noastră, am trebuit să sesizăm organele specializate ale direcției și împreună ne-am apresat la familiile respective. Angajatele acestui serviciu au participat la ședințe pentru informare cu privire la violența în familie, copii cu părinți plecați în sănătate, ajutoare de familie, ajutoare pentru familie defavorizate. La serviciu public comunitar, local de evidența persoanelor, adică la evidența populației, au fost întocmite 3021 de lucrări, din care 2730 eliberări cărți de identitate, 1149 eliberări cărți de identitate provizorii, două CIP CRDS, așa, 214 nașteri înregistrate, 80 de procuri speciale, 23 de deplasări cu camera mobilă pe teren, 10 deplasări cu camera mobilă pe teren pentru persoane instituționalizate, 8 repatrieri, 5 amprentări cu verificări în teren, 165 de reședințe, din care 121 pentru persoane instituționalizate. Cam asta a fost raportul pentru aparatul primarului, aparatul primăriei, mai bine zis, compartimentele care le avem în subordinea, care sunt în subordinea primarului. Acum vreau să vă spun în mare, noi am aprobat și am, știți, anul trecut, în 2017, am făcut un buget, dar am aprobat și o serie de lucrări care s-au efectuat pe la bugetul fiind aprobat, am trebuit să realizăm. O parte de 95% din lucrări s-au realizat, 5% nu s-au realizat din datorită faptului că ar fi mai trebuit anumite avize, documentații și le-am continuat în anul 2018. În anul 2017 au fost inițiate și finanțate o serie de proiecte precum urmează pentru Comuna Răcăciune. Astfel, s-a finalizat procedura de licitație și adjudecare pentru modernizare drumuri Sătești, Pătundul Mrăveni, zona Siliște și fundul Răcăciune, urmând ca în luna martie 2018 să înceapă lucrările, ceea ce am și dat ordine de începere cu data de 19 martie, dar datorită faptului că timpul nu ne permite, este încă iarnă, n-am putut demara începerea lucrării, dar imediat cum vă face vremea bună, începe lucrări. Lucrări de reparații, întreținere și extindere în NAP public, zona blocuri, ceea ce este și finalizat. Lucrări de reparații, îmbrăcăminte asfaltică, Răcăciun, și aici vorbesc de zona de centru, parcările din centru de lângă DN2, precum și între blocuri. Lucrări de colmatare, canal Răcăciun, vorbim de canalul de la fermă, care tot timpul ne creează probleme și l-am decolmatat, acum sper că să mai avem vreme neprielnică și proiectul rețele să ne facă probleme iar. Lucrări de semnalizare rutieră s-a montat în tot Răcăciun. Vorbesc aici pe drumul comunal, deci 110 Răcăciun, fundul Răcăciun și străzile din Siliște. Semnalizare rutieră, adică indicatoare de atenționare, de trecere la nivel cu pietonal. La fel, am lucrat și pentru cele care sunt la nivel, trece la nivel cu calea ferată. Acolo am întâmplat o mică problemă și aici mă refer la... Noi ne-am asigurat să facem semnalizarea până la trecerea la nivel cu calea ferată. Deci, nefiind barieră, decât într-un singur punct, nu am putut schimba și crucea Sfântului Andrei, cum spun, la fiecare trecere până la nivel cu calea ferată. Asta rămânând în datoria celor de la... pentru că au un stas. E un stas al unei care nu putem interveni noi ca și primării. Lucrări de reparație și funcționare și prejumire, parcul Alexandru Iancuza, cel din centru vechi, amenajare șanse scurgere zona Broșteni, acolo unde am avut probleme cu iazul, tot timpul
sus spre domnul Raul, dar domnul Raul mai sus. Tot timpul ne strica drumul și chiar un localnic reclamat în fiecare dată că reclamat primul de dreptate, iazul nefiind curățat, fiind și proprietate privată, inunda locuința și curtea. Și automat a făcut un șans betonat, am trecut într-o rigolă și am eliminat acest risc de inundare. Lucrări de balastare drumuri locale, lucrări de reprofilare drumuri agricole. Știți că în fiecare primăvară și toamnă intervenim asupra drumurilor de exploatare pentru a putea fluidiza și întreține drumurile din pământ, care oamenii din primăvară merg la prășit. Iarna își culeg de pe câmp. Da, reparații podeți sau ciucani, reparații de întreținere drumuri în toată comuna, amenajare, parcări, blocuri, ceea ce am zis mai devreme, reparații interioare și pe câmpul cultural Iorghe Doja. Și s-a asigurat finanțarea pentru servicii de iluminat public Telecom. Și restul ce ține de buna organizare a serviciilor în cadrul primăriei comunei. Acum avem pe anul 2018 și aici aș vrea să dau citire câteva proiecte pe care deja să le cunoașteți, mai importante. Deci, cum ați zis mai devreme, s-a emis ordin de începere a lucrării de modernizare drumul Sătești-Siriște-Dumbrăveni. Deci ne apucăm în curând de modernizarea drumurilor de Siriște, zona Siriște, partea de sud a satului Răcăciun. Avem diferența de la fundul Răcăciun, care nu este asfaltat, până în capătul satului. Acolo am găsit înțelegere de la o parte din cetățeni. Avem un loc unde are cineva, ești din 90, 91, 92, ești un graj din drum. Drumul ar trebui să fie la de 5 metri, dar undeva se îngustează la 3 metri. Oamenii au înțeles, am făcut ședințe cu dâns și am discutat. O să retrag la vechiul amplasament limitele de proprietate. La Dumbrăveni, la fel, avem făcută pichetarea, dacă ți-o dat pe garduri, sunt vopsite, exact vopsit kilometrajul la care așa. Avem o mică problemă, dar s-a rezolvat cu trecerea prin pădure, acolo unde zona de siguranță a drumului ne permit, trebuie să mai toaletăm câte un copac, mai e chiar și de scos, 1, 2, 3, poate și mai mulți, dar a fost cei de la Silvic, ne-au dat soluția respectivă, nu trebuie să scoatem din fondul forestier, cum era inițiat, chiar prima dată trebuia să scoatem din fondul forestier, asta înseamnă hotărâri de guvern, e mult mai stufoasă procedura. Dacă se impunea, o făceam. Și la, în Siliște, la fel, cum se face la mână. Deja am făcut informări scrise și o să mergem personal. Mă deplasez personal cu viceprimarul și cu constructorul la anumite locuințe sau cei care au pomi crescuți unde trebuie să-i defrișăm ca să putem să executăm lucrarea. Din fericire, partea de Siliște ne permite pentru care lățime media drumului, lățime din gard în gard, din proprietate, de 23-24 de metri. E suficient loc să întoarci și asfalt, e suficient loc să bași canalizare, e suficient loc să faci rigole de scurgere și trotuare, dacă e. Deci aici nu e problemă, cum vine vremea, se face vremea bună, ne apucăm de lucrare. Modernizarea infrastructurii rutiere în comuna Răcăciune. Aici e al doilea proiect care e pe fonduri europene, pe AFIR. Și trebuie bine că am încheiat contractul de finanțare. S-au derulat o serie de proceduri. Am aici... Ajungem și la punctul ăsta. Da, am aici documentul care a fost semnat de către mine la București. Am mâine, chiar trebuie să mergem, marți, mergem la Iași, semnăm un act adițional pentru demararea procedurilor de licitație. Acest proiect continuă cumva ceea ce este Răcăciun, ce se face acum, Siliștea, se va asfalta în primăvara asta, deci după ce vom termina lucrarea de asfaltarea Siliștei, în concomitent cu lucrarea, poate de Dumnezeu și finalizăm și procedura de achiziție și licitație să putem continua. Ce înseamnă acest proiect? Infrastructură rutieră în comuna Răcăciun. Este tot satul Răcăciun. Deci nu rămâne uliță neasfaltată. Nu vorbesc acum că vreau să vorbesc că sunt în fața camerei televiziune, dar e un proiect pe fonduri europene, un proiect important
la care am muncit cu toată echipa de la Răcăciun și mulțumesc și Consiliul Local că a fost foarte, foarte, foarte prompt și de câte ori am avut nevoie, au dat curs invitație să aprobăm acele hotărâri de Consiliul Local în regim de urgență sau cum erau extraordinare. E vorba de zona de la Biserica Catolică de Răcăciun, partea de Pârâu până la Biserica Adventistă, partea de la Negoiță, zona Negoiță, vorbesc în termenul ăștia ca să înțelegem cum vine cum proiectul, până la strada, inclusiv și strada lui Fanny Boga, care va uni cu calea ferată, strada lui Fanny Boga, urmează strada care vine de la Tănase, la gelul Tănase, urcă către Florin Munteanu, către Dulăpeni, nu Dulăpeni, Broșteni de jos, cum îi spunem noi, după care tot Broșteniu, tot și tot Dulăpeniu, se încheie undeva la podul de pe vale. Cam ăsta ar fi proiectul, un proiect de amploare, dar un pic mai e cu hârtiile ca să le punem la punct și să nu putem decât după procedurile care ne sunt legale să le facem. Poate avea dacă pe ce... Deci dacă noi am, cu acest proiect PNDL, am început anul trecut. Deci anul trecut a fost un an efectiv de întocmiri documentației și de proceduri, de încheierea licitației și de finalizarea a procedurilor de licitație. Vă dau un singur exemplu. La lucrarea pe PNDL, care va începe cât de curând, vorbesc de Sil și Dumbrăveni și Fundul Răcăciun, anul trecut a fost un an... Ea putea fi executat în 3 luni de zile. V-am mai spus asta. Dar, datorită procedurilor de licitații, contestații, și ne-am dus aproape 8 luni de zile. În vineți iarna, nu se poate, deci n-am putut să începem lucrările. Aici, preconizăm că dacă cei de la FIR se mișcă foarte repede și chiar le mulțumesc pe această cale, până la sfârșitul anului, cred că dacă, la fel, cei care vor veni se vor înscrie la licitații și vor participa, nu vor fi contestații și va merge totul cum ar trebui să meargă, eu zic că ar trebui încheiat contractul în toamnă. Dar la începutul anului, eu dau o, nu mă duc, cum să vă zic așa, pompos să spun, gata, încep peste 2 luni de zile, nu. Și dacă se încheie contractul în toamnă, automat în primăvară vor începe lucrările pentru celălalt proiect important, ăsta, cu modernizarea infrastructurii rutiere. Să dea Dumnezeu să nu avem probleme de natură birocratică și automat atunci totul decurge normal. Pentru că orice proiect care îl faci pe fonduri și indiferent dacă faci, trebuie să ai toate aprobările urgențe și adier absolut tot. Trebuie puse faze determinante, care, taxe care trebuie să plătești. Noi la PNDL am plătit o taxă la ce? 8.000 și ceva de lei. Adică, totuși, sunt niște bani care, pentru a obține un aviz, trebuie să-l plătești la fel. Și fără a avea documentele astea, nu te poți apuca. Și nici nu este legal. Dar, v-am zis, eu așa cred și așa ar trebui să se întâmple. Cât mai repede, cu atât mai bine. Banii sunt pe fonduri europene. Acum, modalitatea de atribuire și de licitație, atunci, acolo vedem. Nu mă pot pronunța. Modernizare și renovare cămin cultural, Casa de Cultură Răcăciun, cum o știm noi. Suntem la fel, am semnat contractul de finanțare, am semnat contractul de s-a achiziționat, de fapt, expertul cooptaș și expertul pentru implementarea proiectului. Urmează licitația, la fel, în același stadiu suntem ca și la modernizarea infrastructurii rutiere. La fel, un proiect foarte mare și Casa de Cultură va fi modernizat din temelii. Începând de la Pardoseală și terminând cu, sau invers, de la acoperiș și terminând cu Pardoseală. Tot la fel, e finanțat pe fonduri europene. Modernizare drumuri sătești, Gheorghe Doja. Am aici tot la fel documentația, semnată de către noi și de către Minister, Ministerul Dezvoltării. Am început să demarăm procedura de achiziție consultanță și SF, studiu de fizabilitate. La fel, satul Gheorghe Doja, cum a zis și pentru Răcăciun, modernizarea infrastructurii rutiere, va prinde absolut tot ce ține străzi. Tot. Deci de jos Siviștea,
Olărești, drumul principal care iese spre Ciucani. Uitați, aici am documentația. Dar suntem în fază de, de implementare. După care, reparații exterioare, ce vă face asta? Reparații exterioare de bazin de apă, atât la Răcăciun cât și la Dumbrăveni. Construirea anexă primărie, e vorba de ce am discutat și la buget, de hala din spate pentru utilajele care le avem în curtea primăriei, un magazin de lemne, la fel reparații gard primărie, modernizare bază sportivă, izolația acoperișului, precum și reparațiile interioare, că am avut niște fisuri, s-a infiltrat apa pe interior și poate oricând lua foc, trebuie intervenit rapid. Extindere rețea electrică în zona Han și satul Ciucani. La satul Ciucani, la Han aici, zona care se dezvoltă în spatele Hanului. Sunt câteva locuințe acolo care trebuie acordate la rețea. E unul și în speță Delgaz Grilu. Am înțeles că au schimbat și legea acum, nu... E 2015. Până într-o 100 de metri, poate mai duce. Mai mult de 200 de metri, nu. Brașament, mai mult de 100 de metri, nu. Rămâne în sarcina primăriei să facă rețeaua de electrică și după care să le predăm lor. La Ciucani, în zona Imbrea, ce ține de partea din, la pod, la pișta. Extinderea canalizare Răcăciun se va realiza pe master planul. Chiar mâine avem întâlnire cu cei de la Bacău și proiectantul. Trebuie să găsim, am găsit de fapt locațiile pentru amplasarea stației de epurare și... aici e o problemă în sensul că noi suntem legați, și am mai spus în diferite ședințe de Consiliu Local, că suntem strict legați de master plan. Atunci când s-a achiesat la această investiție și a fost pusă pe master plan, automat noi nu mai putem veni cu un alt proiect să-l depunem în paralel cu master plan, pe alte fonduri. Nu se mai poate accesa fondurile europene. Da. Se accesează fonduri de la bugetul de stat. Și atunci suntem nevoiți cei care nu sunt în Uniunea Europeană. Alte țară. Merg și alte comune. Vreau să vă spun că și Cleja este prinsă master plan și Parava, toate comunele din Valea Sretului, care țin din zona de sud a județului Bacău. O noutate anul ăsta, o să montăm camere la vederi în toată comuna. Am fost săptămâna trecută cu un reprezentant pentru a face o ofertă și o să montăm în toate satele, dar în primă fază o să montăm 8 camere de luat vederi care mai performante și ca să aibă o rezoluție bună. În Răcăciune, am zis, la undeva la blocuri, în zona blocurilor, avem la Han, de la vulcanizare, se bate în intersecția principală, după care la parcul de joacă de la blocuri, mai avem la parcul Alexandru Ian Cuza, care să-l finalizăm anul acesta, și exact intersecția de la parcul centru vechi, cum îi spunem noi, în zona Flocosu. Am prins la Gâșteni zona școală, am prins la fundul Răcăciun intersecția mare, biserică, școala nouă, școala veche, la Gheorghe Doja, la zona Halmade, intersecția care vine jos, exact cu DN2-ul, bifurcat, și intersecție foarte importante. Da, și spre școala de la Gheorghe Doja. Urmează ca în următorul buget sau dacă o să avem sus financiară să mai completăm în jur de până la 30 de camere de luat vedere, pentru că este foarte greu să urmărim, să identificăm, așa zice cetățenii care nu vor binele. Azi văzut, am trecut, am avut de sărbători, am notat acele sânii de Moș Crăciun, le-au vandalizat. Da, dacă aveam o cameră la vedere, îl identificam mult mai repede. Dar să sperăm că dacă dăm un exemplu, două, nu o să mai fie probleme. Așa. S-au asigurat de conturile la candidatice în totalitate pentru anul 2018, precum și combustibil la microbuze școlare, burse pentru ele, cum am dat și anul trecut la... S-au lucrat burse pentru copiii care au avut rezultate foarte bune la învățătură, pentru toată comuna.
S-au acordat sume de bani pentru împrejmuire gard școli la Răcăciuni și la școala de la Gâșteni. Intenționăm să achiziționăm un teren pentru stație de depurare și bazin de apă la Gheorghe Doja. Aici Gheorghe Doja nu intră în master plan, intră numai statul Răcăciuni cu canalizare. Acolo o să derulăm un proiect cumulat. Este prins și Gheorghe Doja, dar e pe spirala 2021-2025. Da, dar ca și proiect mare nu. E vorba de Cleja, ce se întâmplă? La Cleja au pe master plan, ei au și canalizare, gata, au apă, dar vor veni cu o canalizare pe drumul gării de la Gheorghe Doja către gară, cum ar veni, la Raclaru Ionel. Ei, automat o să ceară acordul comunei, consiliul local, să treacă prin, pe drumul respectiv. Prin discuțiile care am avut cu proiectantul, noi o să dăm acord, dar o să dăm acordul, capacitatea care o va aduce stația de depurare este și pentru Gheorghe Doja, adică este poate duce și Gheorghe Doja. O să dăm acordul în momentul în care le dă și noi acord, dar să-mi dea și ei acordul să ne putem racorda la stația de depurare. Da. Asta nu cred că o să fie o problemă. Reparații și instalații electrică la Căminul Cultural Gheorghe Doja și acoperiș. Studii de fezabilitate pentru Ponte Gâșteni, zona de la școala de Gâșteni jos, la Cărăușul, este Pârâu. Avem acolo vreo 7-8 case, punte la fundul Răcăciuni în zona Hârjan. Am mai spus, înființare și sindicalizare și marmitare cu apă Gheorghe Doja. Vom repara puntea care a fost făcută la târgu, vechiul târg săptămânal, aici la Biserica Catolică, care face trecerea peste Pârâul Răcăciuni. La fel precum și construirea unei baze sportive la prin Gal, la școala de la Răcăciuni. Reparații la cimitirul la Gheorghe Doja, reparații la podul la Ciucani pe Valea Mocanului. Vom încerca să achiziționăm un teren pentru stații de depurare la fermă, la blocuri, că acolo e problemă și asta o cunoașteți și Consiliul Local și o cunoaștem cu toții. O premieră pentru cetățeni și pentru noi, demarăm procedura de întocmirea documentației pentru gaze naturale la Răcăciuni. Pentru faptul că este tot strâns cureaua, cum îi spunem noi la termen popular, cu lemnul, începem să demarăm documentația, că am înțeles că la nivel de țară e deschidere și cei de la, nu știu, EON sau, mă rog, la minister au bani pentru înființarea distribuției gaze naturale și vedem ce implică. Dar la momentul respectiv o să vă informez în Consiliul Local și dacă o să fie nevoie de hotărâri din Consiliul Local, cu siguranță o să le dă, că suntem indirect interesați, toată comuna, numai altă comună. Reparații la drumul cimitirului la Gheorghe Doja, reparații precum și asfaltul, drumul asfaltat care leagă acum și care avea câteva probleme acolo, reparații la pociu care Valea Mocanului, am zis, achiziții care în stații de depurare, blocuri, fermă, zona fermă, ferma parte, cum îi spunem noi, reparați ce am prins și anul ăsta în buget la și definitivarea lucrărilor la parcul Alexandru Iacuza din centru. Reparați la parcări, blocuri, centru comunei. La fel avem două puncte unde vom interveni la blocul domnului consilier și domnului Buc, mai mulți locatari. Vom mări, vom rupe din zona care e îngrădită, pus flori, nu flori, dar zabatul sau ce mai este acolo, vom crea în jur de, am măsurat astăzi, 14 locuri de parcare. Că nu afectează spațiul verde, nu. Era o zonă moartă care trebuiește pusă în folosință și la fel o să facem demersuri și chiar am să rog și cadrele medicale, cele care dețin cabinete medicale, să-și acoperă un pic spațiul de acolo. La montare panouri de avertizare drumuri, la fel, mai avem de completat în comun. Da, vom acorda, la fel cum am spus, finanțarea pentru activități sociale și culturale. Aici, la fel, acele burse pentru copii și pentru unei activități culturale, sociale, pe raza comunii. Da, vedem, aici trebuie să scoți pe seapă, să vedem ce se înscrie. Dar sunt sume ca să putem să ajutăm și copiii de Răcăciuni.
și s-au ajutat, s-au acordat sume pentru 50 de ani de căsătorie, s-au cuprins în buget pentru familiile care prindesc împreună 50 de ani de căsătorie. După cum știți, se dă câte 500 de lei pentru per familie. Îi așteptăm să se depună la sediul primăriei cu rătăciuni documentația și pentru ajutoarele de mormântare. S-au trebuit să acvitez prin aparatul special de primarului Comunei Lăcăciun la toate acțiunile la care am fost solicitați, litigii, agricole, intervenții, calamități, situații de urgență, acțiuni umanitare, etc. la orice zi, din noapte și din zi. Asta face parte din activitatea noastră, a aparatului primăriei, a mea personală, cât și a viceprimar și celor care sunt în subordine. Dacă dă Dumnezeu și este bunăvoință din toate părțile, noi să știți că aceste proiecte care le-am pus și le-am aprobat prin bugetul local vor fi implementate anul ăsta. Acum mă repet, anul trecut a fost un an de implementare, anul ăsta va fi un an de execuție. Eu vă mulțumesc frumos, dacă sunt întrebări sau dacă aveți... Da, asta vreau să vă rog, domnilor consilieri, dacă aveți o intervenție de făcut la ceea ce a prezentat domnul primar. Dacă nu, am eu câteva. Ne-ați informat că în 2017 am strâns 60% din taxe și impozite, dar n-ați făcut o precizare 40%, de ce nu? O să vă prezint în ședința de consiliu următoare. Altceva vreau să vă spun. Vreau să vă întreb care ar fi... Aș fi vrut să aud mai mult despre starea efectuării cadastrului funciar în Comuna Lăcăciun, pentru că sunt foarte mulți cetățeni care vor să-și facă documentații, acte, iar știți că cadastrul este îngrozitor de scump și la ce nivel stăm și până unde s-a făcut. V-am informat în ședința trecută a Consiliului Local la 1 februarie, că la nivelul județului Primăria Comunei Lăcăciun va beneficia de un... Suntem printre cele 5 comuni care va beneficia de cadastru general per toată comuna, atât pe intravilan cât și pe extravilan, pe zona. În cursul 2018. Da, atât pe zona agricolă cât și pe zona non-agricolă, adică vorbesc aici de zona necooperativizată, fundul Lăcăciuni, partea care n-au... Pe și intra și extra. Da, și intra și extra. Atunci o să clarifici toată partea de fond funciar pe raza comunului Lăcăciuni. Da, absolut tot. Bun, am înțeles. Vreau să vă mai spun ceva. Ați spus că ați fost între blocuri și ați făcut 14, ați măsurat sau să existe 14 locuri de parcare. Domnule primar, da, mie mi-este tare rușine de spațiile astea dintre blocuri și Casa de Cultură acolo. E o mizerie ordinară. Toată lumea trece cu căruța, cu mașină. Adam ăla trece cu mașina la depozitul lui. Sunt niște șanțuri acolo pe spațiile la verzi, dintre blocuri, care se văd din European 85. Adică acolo ce se face? Betonăm tot, facem... Stați. Dacă nu suntem capabili să păstrăm spațiul în verde, atunci betonăm tot și facem alei pe pietonală sau chiar... Păi da, e o mizerie ordinară. Adică atât timp cât trec mașinile, băiatul ăsta, n-am nimic cu ei, frate, că au mașinile pline, cu tărâță, cu concentrate, cu ce doamne iar, nu care cu spatele. Trebuie să intri cu mașina acolo. Dar de ce pe spațiul verde a meu? Noi am avut știți, în toamnă s-au realizat lucrările de modernizare a iluminatului public în zona Prevului. Corect. Ne-a trecut cu niște, vreau să vă spun că am avut probleme acolo. Domnul consilier, o secundă. Am avut probleme acolo referitor la montarea acelui cablu subteran pe proiectul care l-am avut noi, deci pe traseul respectiv. Nu vă spun ce am găsit, începând de la cabluri de curent, țeavă de apă, trasă de prin 90, 89, așa. E o mizerie ordinară acolo. Nu. Acum, după ce amenajăm parcările, fiecare, deja noi am pornit proiectul ăsta, fiecare zonă care va fi între blocuri de spații verde, aia va fi împrejmuită și va fi pichetată în așa fel încât să nu mai fie decât pietonal. De doamne. Vom începe, de ce spun lucrul ăsta? N-am punctat atât de tare pentru că în zona Casei de Cultură, începând lucrările la Casa de Cultură, automat un perimetru de o zonă de... se va lucra și va intervine cu garaje mari cu... și automat nu putem acum, în momentul ăsta, în primăvara asta, să amenajăm 100% și să fie ok. Că am putea face, nu e niciun fel de problemă. Dar dacă îi se intervine la Casa de Cultură cu utilaje, cu materiale, cu astea, se vor strica anumite spații care... Am înțeles. Da. Deci nu se merită investiția. Nu se merită investiția acum. După ce terminăm cu Casa de Cultură, automat o să schimbe... Dacă este luată în calcul. Dacă mă rog, să începi mai...
V-am zis că suntem în procedura de licitație. O întrebare? Se poate? Da, vă rog, domnul consilier. COP, centru COP sau ce mai e? Care ține spațiile la parterul celor două blocuri, în principiu. Îi putem forța să fac o fațada, să fac o... Adică da, avem posibilitatea de a... Vedeți, au început să-și facă. Problema este felul următor, că prin tot prin hotărâri de Consiliul Local trebuie stabilit exact... Avem un regulament, din câte știu, sau dacă este, e bine, dacă nu, trebuie să stabilit anumite culori, anumite... Nu putem da cu toate culorile posibile. Dânsul este proprietar la tot ce înseamnă spațiu. Da, aproximativ 90%. Deci ar putea face un standard și să apară acolo... O să-l invităm în Consiliul Local. O să-l invităm în Consiliul Local. Și trebuie să-și pun la punct. Dar din ce... Ați văzut pe clădirile care strică fațada cu fața comunii. Da, dar ați văzut că... Da, când avem taxa de impozit până la 500%. Tot datorită nouă și Consiliul Local am intervenit la acele spații de jos care au fost cât de cât, care au fost modernizate în sensul de fațade. Mai sunt anumite spații care trebuie neapărat. Ce se întâmplă? 90-91 sau după 89 când a venit revoluția, se prea bine că spațiile de jos au fost ba ploitorii, ba spălătorii, ba sifonării, ba... Problema este fermător că acele blocuri, la acele blocuri subsolului toate au fost tăiate... Conducte, nu la toate, la câteva, alea două care nu sunt tăiat conducte. E o situație mai aparte. Da. Spații niște capra. Bun, ok. Da. Nu sunt funcționale. Dacă ar fi funcționale, da. Da, sunt funcționale. În mare parte nu. S-au stupat. Dacă funcționale, ar da afară în permanent. Da. Dar atât timp cât noi, bine, referitor și la cetățenii, a trebuit să fim într-o asociație și am mai avut discuția asta. Am făcut ședințe nenumărate acolo și nu din 20 locatari au venit, ați venit dumneavoastră și mai venit încă vreo doi care au fost interesați. Restul, trebuie să fie o soluție, dar absorpția de fonduri pentru anvelopare a blocurilor și pentru curățenia din scara și nu știu ce trebuie să facă asociația locatari pentru că sunt proprietari și conform legii nu există. Era discuția doar din vorbim. Nu există pentru că am încercat să facem și poate pe viitor. Trebuie să înțeleagă și cetățenii că ar trebui să fie cât de cât toți deținătorii de contracte de spații în blocuri au obligația să se constituie în asociații de locatari. Deci au obligații. Eu nu vor să înțeleagă chestia asta. O să o discutăm. Consiliul Local are dreptul legal de a cere în instanță constituirea acestei societăți. Pentru că îi duce la prejudiciu. Fațade de blocuri neîntreținute și așa. Știți că dacă la mine acasă eu am un spațiu care nu-l amenajez ca lumea, dar puteți să-mi dați până la 500% impozit, da? Așa o să fie și asupra acestei asociații. Deci, întâi trebuie să o constituim. Neapărat constituim. Și se va constitui prin efectul legii. Consiliul nu poate prinde fonduri locale. Da, nu poate. Deci, cetățenii trebuie să știu că... Deci, e obligația să se constituie. După ce s-au constituit, după aia discutăm de la persoană juridică la persoană juridică. Mai sunt obiecții sau întrebări la prezentarea făcută de domnul primar? Nu. Vă mulțumesc, domnule primar. Mulțumesc și eu pentru... Stimați colegi, să intrăm în ordinea de zi. Aș vrea o rugăminte la domnul deci, cu domnul... Șef serviciu de stat de urgență, genul care... Deci, la punctul diverse 8, sub punctul 3, referatul prezentat de domnul Regea Cristinel. Nu, punctul 7. Avem aici, nu la asta v-ați referit? Sau la punctul 7 a ordinii de zi? Și la una și la alta, e aceeași lucru. Implică. Sau trebuie să faci și dumnealui separat un referat referitor la proiectul de hotărâre. Am completat. Nu mai e trebuia trecut aici, la dumnealui să fie separat. Atunci mergem pe la punctul 7 al ordinei de zi, domnilor consilieri, dacă sunteți de acord. Da? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui contract de prestări servicii cu o persoană fizică sau juridică în vederea elaborării și redactării documentelor pe linie de situații de urgență. Inițiator, primarul comunei. Da, să dau cuvântul colegului de la urgență. Vă rog, domnule Regea. Mulțumesc tare mult. Deci, calitate de șef în serviciu voluntar pentru situații de urgență al comunei Reflăceni, am întocmit un referat
către primăria Arcăciun și respectiv către Consiliul Local. Privind, haideți să dăm citere ca să nu... Pentru aprobarea și încheierea unui contract de servicii cu persoană fizică sau juridică autorizată în vederea elaborării și tehnorealizării unor documente pe limbi de situații de urgență necesare serviciului voluntar pentru situații de urgență, respectiv Comitetului Local pentru situații de urgență, Centrului Operativ cu activitate temporară, Secretariatului Tehnic, documente de limbi, pe limbi de apărare împotriva incendiului. Activitatea temporară și a documentului... Inițierea proiectul de hotărâre s-a făcut la urmare necesității întocmirea acestor documente. Mai rar și mai tare pe chestia ca să... Deci, inițierea proiectului de hotărâre s-a făcut ca urmare a necesității întocmirii documentelor pe linie de apărare împotriva incendiului și a situației de urgență necesare serviciului voluntar, comitetul local, centrului operativ și pentru elaborarea documentelor necesare pregătirii în domeniul situației de urgență. Aceste documente nu pot fi întocmite de o persoană, o așa, doar dacă ești numit sau dacă ai doar un curs minim necesar. Deci, trebuie să întocmite de o persoană avizată, pregătită, pentru... E o întreagă... Bine, aportul la această, la această documentație o să-l aibă și șeful serviciului stat de urgență din cadrul primăriei inspecției de deja, dar problema este că e o întreagă documentație stufoasă. Stufoasă din punct de vedere al documentarului, al hârtiilor, începând de la plan de pregătire, absolut tot ce ține de situații de urgență și de plan, mai bine zis, al comunii care ar trebui să facem. Dacă proiectul va fi aprobat, la o finalizare, vom arăta tuturor celor interesați ce documente vă spune. Noi, la comunii, s-a dat o serie de măsuri care trebuie duse la îndeplinire și ceea ce am ținut ca să prezint în Consiliul Local în Rebegea, că și dacă ai la tine acolo, ar trebui să ai anume ce ar trebui făcut. Păi, reparate, sunt menționate toate documentele necesare. Poți să-mi dai citire dacă... punctele respective care nu cred că fiind primul ordinar. O singură întrebare am eu, dar de clarificare. În proiectul de hotărâre la punctul 2, dacă ați citit domnilor consilieri, se împuternicește primarul comunii să semneze ce contract, da? Dar el cum se face? Prin SEAP, prin achiziții... Achiziții publice, da? Achiziții publice. Am văzut. Deci se face prin compartimentul de achiziții. Dacă se poate, vă rog. Deci să vină în ajutorul lui Rebegea. Deci, comunele care au sub 5.000 de locuitori, documentația nu este așa stufoasă. Deci trebuie un șef serviciu SMS-ul. Comuna Răcăciuni, având peste 5.000 de locuitori, deja sunt două persoane. Deci trebuie un șef serviciu SMS-ul și un cadru tehnic PSI. Da. Da, spune minim, dar minim, merge da. Măcar pe minim. Ii se atribuie și altceva. Deci documentația este foarte stufoasă. Ținând cont de serviciul SVS-ul și cadrul tehnic PSI. Cadrul tehnic PSI întocmește parul, deci planul de apărare și riscul. Noi parcă ne apărăm cu hârtirii. Nu, dar e vorba și de teren. Se cer pentru că avem control de la... Pe dreapta, pe mijloc, pe tot. Noi nu putem la nivelul comunii, chiar dacă am vrea să fiți să luăm o mașină de pompier, nu putem să funcționăm că nu avem aprobat pe legi, deci noi să funcționăm cu votul special, inclusiv costul la mână, doar la mână, și legiu autorizat, legat, nu poți funcționa. În cazul în care se întâmplă ceva cu un pompier sau cu voluntar care l-a pus, ești bun de clar. De asta zic, trebuie să ne punem la punct de vedere al documentației de ceea ce privește riscul la incendii și la SVSU. Și din analiza făcută și din măsurile care le-au dat cei de la ISU, pe bună dreptate, deci trebuie scuse și cum toate așezate exact la punct ca să putem avea să funcționa, că altfel nu. Se lasă cu amenzi, se lasă cu alte... Aici, da, contractul sunt. Contractul sunt. Deci, fiecare măsură are prețul ei. Deci fiecare măsură are prețul ei. Face pe aici un pic comunii sau... Vă rog, o întrebare, domnul Rebegea.
sau nu, mai degrabă din lansă domnului primar. Mai am discutat într-o ședință anterioară, dacă nu mă aștept chiar la ultima sau penultima, necesitatea angajării încă unei persoane în afară de domnul Redeș. Cam în tehnic pe ei, ce am subliniat. În afară de acest contract, e nevoie de încă un... Până atunci noi avem un termen. Noi, pe data de 21 aprilie, trebuie să terminăm documentații. Da. Măcar o parte din el începută și puse în fiecare compartiment în parte și pe fiecare domeniu parte. În cadrul serviciului situației de urgență, pentru că sunt foarte multe asigurări la... Am înțeles. Documentația nu ne interesează chiar în amănunții, pentru că nu este specialitatea noastră. Volumul de muncă este foarte mare și a fost spus și legea de la 5 în sus. Atribuții pentru fiecare, care cu inundații, care cu focul, care cu, doamne iartă-mă, cu tremur și așa mai departe, trebuie să le facă acel specialist, persoană fizică sau juridică, care o găsă. Aveți întrebări? Ne lămurim la punctul 7 al ordinii de zi? Nu. Păi, domnul Cățelor, supun la vot aprobarea punctului 7. Cine este pentru? Mulțumesc, până la anumitate. O mulțumesc, dar o zi bună. Cu ajutorul Dumnezeu, intră și noi în ordinea de zi normală. Punctul 1 al 2 de zi, domnilor consilieri, vă propun într-un spațiu de 2 minute, doamna secretar să ne prezinte procesul verbal de la ultima ședință, dar sunteți așa, ne-am întins un pic în spațiu, mai în 2 minute scurt, dacă sunteți de acord. În luna februarie, ședința ordinară a fost în data de 22 și a fost convocată conform dispoziției 64. Invitația a fost trimisă 15 consilieri și au fost prezenți 14. La ședință au fost adoptate următoarele hotărâri. Alegerea președintului de ședință adoptată cu 14 voturi, aprobarea bugetului pentru anul 2018 și a listei de investiții tot cu unanimitate 14 voturi, organigrama și statul de funcții pentru anul 2018, 14 voturi pentru, programul anual pentru acordarea finanțărilor nerambursabile de la bugetul Consiliului Local Răcăciun pentru activități non-profit de interes general, adoptată tot cu unanimitate, modificarea anexei 1 la hotărârea Consiliului 55 din 2010 privind master planul în sectorul de apă și apă uzată din județul Bacău și două hotărâri, prioritățile, obiectivele și planul de acțiuni privind dezvoltarea economică socială a comunei și aprobarea execuției bugetare pentru anul 2017, ambele adoptate cu unanimitate. Aceasta a fost ordinea de zi pentru ședința din 22 februarie. Dacă aveți păreri, obiecții, nu. Mulțumesc. Supun la vot aprobarea procesului verbal la ședința ordinară din 22 februarie. Cine este pentru? Mulțumesc. Unanimitate. Punctul 2 al ordinei de zi. Proiect de hotărâre privind încetarea mandatului de consilier local al domnului Cuchior Tamaș Pavel înainte de expirarea duratei normale a mandatului. Inițiator primarul comunei. Doamna secretar, vă rog pe dumneavoastră. Da, dacă îmi permiteți. Da. Din referatul constatator întocmit, rezultă că prevederile articolului 12, aliniatul 2 din legea 393 din 2004, privind statutul aleșilor locali, prevede că, citez, lipsa nemotivată de la mai mult de 3 ședințe ordinare consecutive ale Consiliului Local atrage încetarea de drept înainte de expirarea duratei normale a mandatului de consilier, în speța a domnului consilier Cochior Tamaș Pavel. Verificând condica de prezență, s-a constatat că la ședințele Consiliului Local din 29-11 și 14-12-2017, respectiv 25 ianuarie și 22 februarie, acesta a lipsit nemotivat. Drept pentru care astăzi am inițiat proiectul de hotărâre privind încetarea mandatului de consilier local înainte de expirarea duratei normale a mandatului domnului consilier Cochior Tamaș Pavel. Iar locul de consilier ocupat de acesta se declară vacant. Mulțumesc, doamna secretar. Aveți întrebări, obiecții? Supun la vot. Cine este pentru aprobarea proiectului de hotărâre? Mulțumesc. Înainte de a trece la ordinea de zi, vreau să întreb pe doamna secretară, dar vă rog să nu consemnați. Întrebarea nu consemnați, nici răspuns. Dacă un consilier, un coleg de-al meu, vine, domnul Pavel n-a venit 4 ședințe, n-a ridicat mâna, n-a votat, n-a zis nimic. Dacă un consilier de-al meu stă 10 ședințe și nu deschide gura niciodată, el ia prezent.
Mulțumesc. Ați înțeles ironia? Da, da, da. Domnule, eu am întrebat de consilierii mei, nu zic domnii parlamentari. Lasă, parlamentarii doar... Când spuneți consilierii mei, la ce vă referiți? Adică colegii mei, consilierii mei, colegii mei, scuzați. Da, asta colegii. Este atenție, domnilor consilieri, nu? Da, da, da. La asta se referiți. Colegii mei consilieri. Da, mergem mai departe cea pe Dacă mă leagă frunțile. 4. Proiect de hotărâre privind... 3. Da, 3. Scuzați. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului comunei reducând de trimestrul 1-2018, inițiator primarul comunei. Da, e vorba de... Adresa de la școală, da. Care noi prin bugetul local am pus o sumă de 35.000 sau ceva. 35, da. Da, în care ei trebuiau să execute o împrejmuire la școala Rădăcăciune. Și la școala Rădăcăciune. Numai, de fapt, era pentru școala... Mă refer la școala ca și sediu, școala numărul Rădăcăciune. Din calculele făcute se încadrează, s-ar încadra și împrejmuirea școlii de la Găștieni, a terenului de sport de la școala de la Găștieni. Și ne-au cerut ca să... Am împărțit suma, cum v-am dat-o, ați avut în... Aveți la construire gard școala gimnazială cu suma de... Da? Și-ați găsit, da? 24,10. Așa, 10,36. Asta e singura modificare. Ca să poată demara lucrările de desfacere mai bună de împrejmuire la ambele școli. Da. Obiecții, întrebări. Nu, mulțumesc. Supun la vot aprobarea proiectului de hotărâre de rectificare a bugetului. Cine este pentru? Mulțumesc, până nimicare. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea valorii de investiție a proiectului modernizare infrastructurii rutiere în comuna Rădăcăciune, județul Bacău. Solicitarea scrisorii de garanție pentru Fondul Național de Garantare și Credite pentru IMM și aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli, inițiator primarul comunei. Da. E proiectul pe care l-ați discutat deja, da? L-am citit, am primit documentația de la dumneavoastră, l-am citit. Da. Și eu aș vrea să revin să întreb la raportul pe care doamna Bănuță l-a înaintat. Există o sumă de 0,05% de plată. Da. 33.541 de lei. Exact. Cine plătește? Noi. Bugetul local. Da, este prețul cu finanțarea proiectului din Pacul. Bun, și mă duc în buget și am găsit la cheltuiel drumuri modernizare infrastructurii rutiere comuna de Găciune. Exact, punctul și avem 355.000 lei. Da, asta. Deci din suma aceasta plătim, da? Da, asta e cheltuiel de eligibil, ca să știți. Da. Adică este susținut de bugetul local. Da. Păi în bugetul local avem 355 și noi avem doar 33. Așa, avem. Mai bine mai mult să fie și să fie mai puțin. Deci asta vreau să-l lămuresc. Adică sunt banii noștri, îi avem, sunt în buget, nu sunt probleme. Un pas pentru proiectul cu infrastructura rutieră din satul Răcășu. Întrebări, opinii. Nu, mulțumesc, supun la vot. Cine este pentru aprobarea proiectului 4? Mulțumesc, unanimitate. 5. Proiect de hotărâre privind desemnarea rezultatului UAT Rădăcăciune în adunarea generală a asociațiilor ADIS Bacău în vederea excluderii UAT oraș Comănești, modificarea statutului și a actului constitutiv a ADIS Bacău, inițiator primarul comunei. Deci, după cum știți, ADIS-ul are un regulament. Cei de la Comănești l-au încălcat și au făcut ei. Regulamentul, serviciul, după cum s-a licitat, nu l-au dat și l-au trimis către altă persoană agreată de ei. Ceea ce cei de la ADIS nu ne-au convenit, pentru că suntem asociați și trebuie să jucăm, adică să mergem pe aceeași lungime de undă cu ei. Drept urmare, cei de la ADIS cer excluderea celor de la Comănești. Atât? Da. Numai excluderea? Da. Din aveți. Luna trecută, vă aduceți aminte, dacă îmi permiteți, că am aprobat toate comunele asociate, am aprobat contractul de delegare al gestiunii serviciului ADIS, da? Acest contract de delegare era contractul cadru, era obligatoriu a fi respectat de către toți membrii asociați. După ce se aproba în consiliile locale, acestea trebuiau înaintate ADIS Bacău pentru a vota cu reprezentanții, cum în fiecare ședință nominalizăm reprezentantul pentru a ne
a transmite în adins ceea ce hotărâm noi aici. A venit și Comăneștiu cu hotărârea pe care au aprobat-o și dumnealor în ședința de Consiliu, hotărâre care cuprindea în acest contract prevederi diferite față de ceea ce era în contractul cadru, contractul general care trebuia aprobat de toată lumea. Ei au avut discuții, probabil, domnul vice știe foarte bine că a fost la ședință, nu s-a vrut să se revină la acea hotărâre emisă de ei și au spus că ei merg pe instanță și vor susține hotărârea lor. De aici a plecat și toată această situație pe care noi o discutăm astăzi. Ați întrebat, domnul consilier, dacă nu mai aprobăm doar excluderea. Exact. Aprobăm și... Așa este corect. Este specificat chestia dacă asta pe care eu, la care țin foarte tare. Da. Și avem și așa. Îl împuternicim pe domnul Misaru pentru faceți propunerea. Dumneavoastră faceți propunerea. Nu. O face un coleg de-al meu. Eu am spus că bine. Împuternicim reprezentantul Consiliului Local pentru a vota în numele dumneavoastră în adis excluderea orașului Comănești, modificarea statutului adis, precum și analizarea și calcularea consecințelor economico-financiare ale excluderii orașului Comănești. Deci sunt trei, cum ar veni, o să fie trei puncte pe ordinea de zi, fiecare în parte. Exact. Reprezentantul dumneavoastră le va susține în fața AGA adis. Așa, pe surse, pe surse, știți, neconfirmate, ar fi vorba de vreo 1,6 milioane euro. Adică, fraților, sunt bani, la greu. Deci nu chiar așa putem să trecem de vedere. Hai, gata, du-te acasă și bine că ai fost dat. Mai dai și niște bani. Va rezolva instanța. Instanța. Cine o fi, nu știu, dar eu nu vreau ca să dau bani. Domnul cineva de acolo, mai este scanul. Da, sunteți de acord? Întâi obiecții, păreri asupra proiectului. Nu sunt. Vă rog să faceți propuneri pentru delegare. Poftiți, domnul Păgrașu. Domnul primar, chiar aș ține tare ca domnul primar să fie delegat. Bun, noi ne-am împărțit cumva atribuțiunile. Problema este că nu pot fi, uite, mâine sunt la ea și mâine trebuie să fie domnul vice la adis. E bine, dar sunt niște atribuțiuni care trebuie să împărțite atât a primară cât și a viceprimară. Nu e o chestie de informare, adică de pericol. Tot ce se informează Consiliul Local, dânsul este reprezentat prin Consiliul Local. O să fiți informați la orice decizii o vom lua noi de capul lui sau de capul lui. Da. Gândiți-vă ca să aveți și disponibilitate să mergeți la acești servicii. Vă rog, vă rog, domnul. Suntem legați direct de servicii. Îl punem pe domnul Misaru, dacă el cunoștință de cauză. Da, știu. Noi l-am aprobat pe domnul Misaru, dacă v-ați avea în ședința anterioară, pentru adis. Și să-l lăsăm pe el, cunoaște amănuntele. Cunoaște amănuntele, știe exact cum o să fac și m-aș duce și eu să zic așa o vorbă, dar trebuie să învăț. Ei, hey, el deja le știe. Asta era ideea. De asta am mers cu domnul Misaru. Cine este? Supun la vot democratic prima propunere. Cine este pentru propunerea domnului Gulaica? Domnul primar să ne reprezinte. Nici unul. Domnul Popea și cu domnul Gulai. Doi. Supun la vot propunerea domnului Bucur pentru domnul Misaru. Cine este pentru restul? Mulțumesc. 12. Și cu ajutorul Dumnezeu am ajuns la 6. Proiect de hotărâre de reorganizare a serviciului public de asistență socială cu rugăciune inițiator primarul comunei. Tot pe doamna secretară o rugăm. Așa. Să vedem. Deci, Serviciul Public de Asistență Socială Răcăciun, da, care există în aparatul de specialitate al primarului Comunei Răcăciun. Ați primit acasă, am pus chiar și, am anexat chiar și regulamentul. Bănuiesc că l-ați studiat, da. Am zis că sunt prevederi importante, deoarece în 2017, prin hotărârea 797, s-a modificat legea privind asistența socială 292 din 2018 și au venit cu un regulament cadru. Adică toate comunele, pentru că vorbim despre comune, trebuie să
aprobe acest regulament adaptat după regulamentul cadru stabilit prin această hotărâre de guvern, prin hotărârea de guvern din 2017. În funcție de necesitățile, de existența capacității serviciului de asistență actual la Răpăciuni, s-a adoptat regulamentul. În acest regulament sunt prevăzute atât pentru prezent cât și pentru viitor ceea ce se încearcă a se realiza. Nu este ușor ce se întâmplă lucru cu cetățeanul, mai ales cetățeanul aflat în situații grele, critice, copii bătrâni, trebuie să avem mare grijă, iar colegele noastre de la asistență socială au foarte, foarte mult de lucru. Avem doar, acum avem 3 colege și chiar 3 fiind nu pot acoperi necesitățile persoanelor defavorizate. Mai mult, această lege din 2017 prevede o serie de documente importante pe baza cărora se desfășoară și activitatea. Deci nu poți să desfășori activitate fără să ai un plan al activităților. Și acest regulament obligă și la întocmirea unui plan de acțiuni anual, începând cu 2018, îl vom aproba în Consiliul Local, precum și un plan pentru o perioadă de 4 ani. Chiar, domnul primar, dacă nu mă înșel, am luat legătura pentru întocmirea acestui plan de servicii pentru o perioadă mai lungă. Da. Sunt lucruri care nu pot fi făcute exact cum s-a întâmplat și mai devreme la serviciul voluntar pentru situații de urgență, care pot fi făcute pe plan local. Trebuie specialiști care cunosc situațiile bine, cu 90% ajutor din partea noastră, pentru că doar noi suntem cei care cunoaștem lucrurile de pe plan local. Noi și chiar și cu ajutorul dumneavoastră, pentru că eu știu situații când colegele noastre au cerut ajutor de la dumneavoastră în legătură cu diferite familii, pentru a putea ajunge la ei, pentru a-i putea ajuta. Da, avem... Nicio problemă, vă rog. Avem cazuri de căciuni în care, în toată comuna, nu vreau să normalizez, în care părinții nu știu copiii la școală. Nu că nu știu copiii la școală, îi pleacă de acasă, dar când ajung, nu ajung la școală, ajung în altă parte. După care sună la primărie, deci s-a tăiat alocația. Vreau să vă spun că, și aici, în profit de prezența camerei la vedere și a televiziunii exclusiv și mulțumesc pe această cale domnului Gureanu pentru prezență și vreau să vă spun și transmit un apel către acele familii care să fie un pic mai responsabile, adică haideți să ne supravegem un pic și copiii de la când pleacă la școală și când vin de la școală. S-au întâmplat cazuri când am avut la școli, efectiv la școli, prezența, deci zile foarte slabă, slabă în sensul că nu ajungeam la școală copiii. Părinții vin la primărie, domnul primar, mi-au tăiat alocația, ce fac? Ai verificat absențele? Când s-au dus, s-au văzut că are 80 sau 90 de absențe, lipsitea pe sub poduri, frumoasă, ce făceam acolo. Sunt atâtea alternative la Răcăciuni, în care dacă acele familii nu pot avea grijă de copii. Păcum știți, avem și ONG-ul, deci de Răcăciuni, Sfântul Ioan Calabria, la care din câte știți, își fac treaba foarte bine cu acele familii care au copii un număr mai mare și chiar nu pot să aibă grijă de ei. Ei le oferă după program cum ar veni, după școală. Școală după școală. Le oferă un sandwich acolo, o masă și chiar fac ori cu dâns și temele pentru a doua zi. Nu e chiar așa de... Adică e flexibil totuși și înțelegi din partea lor. Și pe acest care le mulțumesc, dar acele familii care au copii și nu și au și posibilități și nu au grijă de copii. Am avut caz în care microbusul trebuia să ajungă la poartă. Efectiv, mai avea 10 metri până la microbus, că e o intersecție. Trebuie să ajungă microbusul la din poartă. Niciun fel de probleme. Bine, luăm copiii, dar duceți-i la școală, se duc la școală. Nu poate primarul să le știe pe toate, nu poate nici asistent social să le știe pe toate. Am avut cazuri în care au divorțat și au lăsat copilul la mamă. Mama s-a apucat de alte sporturi, între ghilimele, și copiii au ajuns unde? La bunici în vârstă, care săraci și ei se chinui cum pot câți responsabili să le crească nepoții. Trebuie să-și gândească dacă totuși avem copii în familie, să avem și grijă responsabilitatea părinților față de copii. Exact asta trebuie să facă serviciul ăsta. Da, păi tocmai de asta noi să gândim o strategie și să monitorizăm. Și să știți exact că săptămânal avem cazuri în care merge și a mers personal a mers cu șeful de post și cu fetele de la asistență socială, a mers la familie acasă.
i-am inițiat. Mă rog, le-am mai ajutat prin Crucea Roșie. Problema e că părinții nimeresc primăria, dar nu nimeresc școala ca să vadă ce fac copii. Da, dar responsabilitățile nu că ai împiat poarta, am avut caz în care părinții plecau de acasă, împiat poarta, ducea la școală și s-au plecat la școală, că mâna 12 stătea pe afară, că nu putea trebuia să gardă sau să ajung copilul să-și facă temele. Nu este cazul generalizat la Răcăciun, nu e un fenomen de amploare, dar sunt izolat cazuri în română care trebuie făcut educația asta, atât socială, cât și, nu știu, sanitară, cât și de toate natura acasă. Cât de cât să trăim și noi un pic să trăim, să iei, să le oferi ceva la copii. Da, și școala ar trebui să... Și școala, să știți că școala se implică. Aia. Școala se implică. Nu mai departe, prin activitățile... Și până la 80 de asenții... Bun, dar nu găsești părintele, problema este. Nu găsești părintele când merge acasă. Am avut cazuri când am ajuns, după 2-3 intervenții, l-am găsit că el era plecat la muncă sau era plecat nu știu pe unde și lăsat la bunicii, a avut grijă de noi, nu-i găsesc părinții. Dar ușor, ușor, ei motivăm, atât prin consiliere, personalul care l-avem în cadrul primăriei, cât și acelor de la direcția de protecție socială a comunei, care să știți că sunt foarte activi și nu vreau acum să lau sau să... Dar responsabilitatea părinților trebuie pus un pic mai pe primul plan, că noi i-am, cum spune, noi ca părinții facem, dar trebuie să-i și creștem în sensul bun. Acum să nu-i dăm societății să ajungă, cum avem un caz, dar că ce am avut un caz, dar că ce... Deci cresc, îi fac, îi cresc, ajung prin altă parte decât prin la școală de corecție, prin altă parte decât intră pe la femei bătrâne, pe la oameni potincioși și le fură de prin... Am înțeles că nu mai sunt aici, nu? Nu mai sunt, da. Am făcut tot la fel, am făcut demersul și... O parte sunt în altă parte, sau o parte sunt acasă. Dar, v-am zis, sunt cazuri izolate, dar astea trebuie monitorizate și nu le putem monitoriza decât prin Serviciul de Asistență Socială Comunii Răcăciuni și printr-o strategie foarte bine făcută la nivelul comunii, care implică mai multe activități, nu numai asta. Începem, v-am zis, de la igiena personală până când crește mare, pentru că n-au, efectiv, nu au, poate în alte familii, nu au unde să aibă educație. Și acolo se întâmplă numai în cazul în care avem familii care s-au despărțit, care soții, soț-soții nu mai stau împreună, au rămas copiii într-o parte sau alta, dar adevăr este foarte greu, da? Responsabilitatea de părinte nu ți-o ia nimeni și nu trebuie evitate să... Bun, mulțumim, domnule primar. Mai avem obiecții, păreri? Nu, supun la vot aprobarea proiectului 7. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Domnilor consilieri, la punctul 2 al... sub punctul 2 de la 8, la diverse, o să vă rog, după ce se termină ședința, să prezentăm fiecare rapoartele de activitate pe 2017, domnului secretar. Și ultimul punct la ordinea de zi de astăzi, cereri ale cetățenilor din satul Gheorghiu privind extinderea rețelei de curent electric. Da. Domnul vice, domnul primar? Da. În zonă, da. Sus. E drumul care duce spre ferma de porcine. Au început să construiască case. Ăla este intravilan. Este intravilan. Cererile ce se întâmplă? Cererile de construcție, noi la nivelul satului Gheorghe Doja, de fapt mai bine zis cei de la Delgas Grid, așa, da, e fost E.ON, lucrează la modernizarea rețelei electrice pe toate, pe tot satul. Problema este următor. Acolo unde pot moderniza și unde se modernizează, mai vin cu niște ajustări ale rețelei, dar în zonele care sunt extinse de intravilan, exact mă repet ce am zis mai înainte, E.ON-ul nu face, sau E.ON-ul, Delgas Grid, nu face altceva decât să preia acele rețele de la autoritățile administrative locale, deci la OAT-uri. Ei nu investesc în rețele noi. Le modernizează pe ale lor, le pun, mă rog, le ajustează pe aici pe acolo și își fac treaba lor. Dar pentru extindere de rețele, înființare și extindere de rețele de energie electrică în noi, trebuie să se ocupe în speță primăriile. Orice cetățean care vine și își trage curentul la locuință și are mai mult de 100 de metri de distanță de la stâlp la locuința lui, cei de la Delgas Grid îi dă o hârtiuță în care îi consemnează să adreseze primăriei. Eu trebuie să fac extindere. Acum la Gheorghe Doja vorbim de acea stradă paralelă cu DN2, cum o luăm de la, spre ferma de porci, spre stânga, unde stă Vasile Roșeț, pe spate, da, așa. Aia sunt câteva locuințe acolo care o parte sunt brașate, o parte nu sunt brașate.
Investiția care ar trebui să fac acolo e o investiție mai costisitoare. Vedeți foarte bine și la asta de la Răstoacă, care vom executa anul ăsta, noi am prins într-un deviz, deci în urma SF-ului, s-a ajuns în jur de 4 miliarde și ceva, fără TVA. Da, fără TVA. Problema este că se va realiza anul ăsta din deci ca și... mai ieftin dacă ei mergeau cu ca și lucrare, nu pot să niște... Eu nu pot să dau soluții eu, sunt niște stasuri, standarde ale lor, nu pot eu să le... Dar vreau să zic ca și costuri de investiții. Nu se poate face o lucrare și nu pot investi într-o zonă dacă nu am cereri. Eu vin cu o lucrare de 3 miliarde și să fac două case. Nu se justifică lucrarea. Vine cu dat de contul și te ia la întrebări. Atunci, ce am făcut? Sunt câteva locuințe care, care a murit soțul înainte de asta, l-a plătit curent, uite, cum l-a debranșat, e unul, și acum trebuie să-și tragă curent. Are mai mult de 100 de metri. Celorți care, potențiali constructori care vor face locuințe în zonă și trebuie să fie și locuințele executate, ca să le pot, și pe aia o să începe procedura de USF, de implementarea proiectului extind de rețea San Gheorghe Doș. De asta spun, sunt niște lucruri care nu le poți le face în afara legii, n-ai cum. Dar, v-am zis încă o dată, vine, noi îi predăm lucrarea gata făcută, el o exploatează, el furnizează energie și o exploatează. Eu personal, nu văd lucrurile așa cum ar trebui, adică nu, ar trebui să fie cu totul altfel. Odată ce tu beneficiezi de serviciile mele, îmi dai un aviz de construcție, când construiezi locuința, îmi dă un aviz că se poate acorda, după care când se trag curentul, mă trimit să fac investiția, să fac o primărie. Parcă e dat banii la primărie. Da, adică banii nu vin la primărie. Scuzați, ideea este următoarea, adică s-a ajuns să... El face numai exploatare, el nu face și extindere de rețea. Dar n-am înțeles, dacă tu n-ai avea rețea, ce exploare? Fără investiții, toată lumea. Adică eu fac dezvoltare și cheltui, dar nu fac și... Nu pot să-mi recuperez nimic. Dumneți-vă o postura în cazul în care nu vă plătiți curentul. V-ați plătit factura. Pentru care v-ați plătit factura a doua zi de branșat. Dar ca să-l implementeze, să facă proiectul, vin la primărie. Primăria trebuie să suporte miliarde ca să tragă într-o zonă în care de bună dreptate, oamenii vin la primărie, că așa mi-a dat răspuns. Da, asta e legea, știi? Fac și eu ca ei. Nu avem ce face, trebuie să mergi. De asta avem aici câteva cereri, trei cereri de la cetățeni din zonă care mai au locuințe de racordat, în care ne solicită să aprobăm extinderea de rețea. Dar, la fel, am explicat în momentul în care am aprobarea Consiliului Local, îmi voi informez acum, am aprobarea Consiliului Local, trebuie urmați pași, hotărâri de Consiliul Local cu absolut tot. Făcut ca la carte, perfect legat să o să o facem? Asta nu este un proiect de hotărâre, nu avem ce vreo asta este o formare. Deci când o să considerați că se impune chestia asta, veniți în Consiliul Local cu venire și trebuie să avem și analizăm. Și... Dacă dumneavoastră mai aveți ceva de... Dacă nu... Eu aș, la urmă, dacă îmi dați permite, domnul președinte... N-am încheiat. Vă rog. Tot s-a apropiat sărbătorile de Paște, vreau să vă transmit dumneavoastră Consiliul Local. La mulți ani, sărbători fericite, Paște fericit și cetățenilor din comună la fel. Sănătate la familie. Vă mulțumim. Și sărbători fericite, da. Atât. Vă mulțumesc. Și să aveți și dumneavoastră. Și celor acolo. Și tot aparatul. Și gata, mulțumesc domnului Ungureanu pentru o televiziune exclusivă de la Mărești. Ți-am sărbători fericit. Pentru participare și... Declar lucrările ședinței încheiat. Închis. Mulțumesc pentru participare.